Dogav Group, depozit accesorii pentru acoperiș. Coș ventilare țiglă metalică Bilca Classic. Fabricate de Virplast pentru a crește eficiența ventilării acoperișului, sunt confecționate din polipropilenă, vopsită în masă, ce prezintă rezistență împotriva condițiilor meteorologice și a radiațiilor UV. Date tehnice. Diametru interior 125 de mm și înălțime 500 de mm. Unghi reglabil între 5 și 45 de grade. Dispune de bulă de nivel pentru montaj vertical. Culori disponibile: antracit 7016, maro 8017, maro închis 8019, verde 6020, negru 9005, roșu 3009, gri 7024, cărămiziu 8004. Comandați online pe site-ul nostru dogav-group.shop.ro, telefonic sau la adresa de e-mail